Vă salut, dragilor! Astăzi puțin despre acidul fitic, fiindcă am tot menționat din 2010, din 2008 pe site-ul meu despre prezența acestui acid fitic în grâne, în tot ce înseamnă fasole și toate din familia ei, în nuci, semințe. Este un soi de inhibitor de enzime care acționează așa ca o barieră împotriva instalării unor nutrienți. Explic imediat. Deci noi consumăm, să spunem, aceste grupe de alimente și spunem, mănânc semințe sau în stare crudă, vorbim aici, semințe sau nuci în stare crudă, fasole fiartă sau anumite soiuri de fasole germinată și pâine și altele și spunem, ne bucurăm de nutrienții și proteinele și grăsimile sănătoase din aceste alimente. Și da, este foarte bine că, uite, se asimilează, dar acest acid fitic reacționează așa ca o barieră împotriva absorbției acestor nutrienți prezente în aceste grupe de alimente. Și de aceea, eu am tot spus și am tot insistat pe lucrul ăsta, trebuie înmuiat în prealabil pentru a elimina acest acid fitic și pentru a face ca aceste alimente să devină predigerate. Și nu doar prin înmuiere, ci și prin germinare. Am precizat mai devreme fasolea germinată. Da, în momentul în care facem fasole scăzută, aceasta se pune la înmuiat cu o seară înainte și în următoarele 2 zile o lăsăm la germinat. Am menționat lucrul acesta în trecut și spunea cineva, aoleu, pe cât timp să am eu până să face fasolea? Mi se aștept zile întregi până fac o fasole scăzută. Asta este. Fasolea și, în general, toate din categoria, din această familie sunt greoaie pentru corp și trebuie germinate înainte de a fi fierte. Da. După aceea veți vedea că digestia va fi altfel, va fi diferită și gazele vor scădea. În fine, pentru gaze este altă problemă. Trebuie adăugat fenicul, trebuie adăugat la fiert bicarbonat. Sunt foarte multe trucuri de folosit când vine vorba de fiert fasolea. Dar, vorbind despre toate aceste grupe de alimente, trebuie înmuiate și acolo unde ni se permite să le germinăm. Într-adevăr, o să-mi spuneți, păi da, în comerț, marea majoritate a semințelor și nucilor sunt pasteurizate, cele pe care scrie că sunt crude. Corect, asta vă spuneam și eu de prin 2010 încoace și am tot insistat pe aspectul acesta, multe germinează. Și cineva mi-a spus, păi cum să mai germineze dacă sunt pasteurizate? Germinează, dar acele plante nu au capacitatea, sau poate fac și frunzulițe verzi, dar nu au capacitatea să transforme planta aceea într-o plantă matură și să facă rod. Aia e problema. Valabil și pentru cele modificate genetic. Au capacitatea de a înverzi, de a face frunzulițe, dar ele o să-ți facă cu greu rod. Asta e problema. Și da, este foarte important să le punem la înmuiat și ce mai ajută acest acid fitic este folosirea atunci când facem pâine, în loc de drojdie comercială să folosim maiaua. Maiaua făcută în casă și aici nu mă refer la drojdie cu apă, drojdie din comerț amestecată cu apă, fiindcă mulți nu înțeleg termenul acesta, spun drojdie din comerț amestecată cu apă, aia e maiaua. Nu! O maia este ceva pornit, un organism viu pornit de tine sau împrumutat de la cineva și ulterior mărită cantitatea prin hrănire. Se face de obicei pe bază de făină bio-apă și atât, cantități egale sau în funcție de textura ei. Eu mi-am pornit o singură, o am de 2 ani și face o pâine extraordinară. Dar și pâinea aceea cu maia trebuie lăsat la fermentat. Că dacă noi facem pâine cu maia și tratăm maia ca pe o drojdie obișnuită, nu va apuca să fermenteze glutenul sau eu fac din făină de alac pâine, proaspăt măcinat în casă, în combinație cu făina albă bio sau doar din făină de alac. Are total alt gust pâinea aceea și da, maiaua reușește să digere glutenul și să elimine acest acid fitic care este așa un inhibitor de enzime. Cam atât, fiindcă iar m-am întins la un video lung.